Dima a plecat în noapte, lăsând în casă un gol pe care doar pereții reci l-ar fi putut simți. Era sigur că de data aceasta totul se va rezolva. Îngrijorat, cu un sentiment ușor de neliniște, Dima a luat de la soția sa toți banii și cardurile bancare. În mintea lui era doar un singur gând: să nu plece. Să nu ia copilul, să nu poată începe o nouă viață fără resurse. Era convins că acesta era ultimul pas care va salva familia, chiar dacă asta însemna umilirea controlului. Dimineața, când razele soarelui abia atingeau draperiile, s-a întors. Stătea pe prag, la fel de încrezător în sine, în victoria sa. În mintea lui se repetau acele cuvinte pe care le spusese soției înainte de a pleca. Fără mine nu vei putea face nimic, iar copilul va rămâne cu mine. Dar, imediat ce a pășit înăuntru, ceva l-a făcut să se oprească. La început, în aer a plutit o tăcere ciudată. Chiar și pentru o casă care abia se trezea, părea excesiv de grea. A intrat în bucătărie, unde fațadele luminoase ale dulapurilor îi reflectau chipul obosit. Totul era ca de obicei. Dar atunci privirea lui a căzut în jos. Pe masa din bucătărie, în centrul unei fețe de masă albe, se afla o foaie de hârtie. Dima s-a apropiat și a privit. Era un test ADN cu sigla laboratorului și toate ștampilele necesare. La început, nu și-a putut crede ochilor. A făcut un pas mai aproape și a apucat foaia cu mâinile tremurânde. Cuvintele de pe hârtie erau ca niște ace otrăvitoare, care îi înțepau mintea, otrăvind fiecare celulă a conștiinței sale. Nu corespunde genotipului patern. Dima a stat câteva secunde cu acea foaie în mâini, neputând înțelege ce înseamnă. Tot ce știa cândva se distrugea sub ochii lui, ca un vechi castel care nu a rezistat asaltului timpului. Respirația lui devenea din ce în ce mai groaie, de parcă în fața lui s-ar fi ivit o ceață tulbure din care nimeni nu l-ar fi putut scoate. În mintea lui a apărut o imagine. Soția stătea în ușa bucătăriei. Privirea ei era rece. În ochii ei se ascundea o durere subtilă pe care nu o observase înainte. Se uita la el, fără grabă să se apropie. Nu te-ai gândit că aș putea rezolva totul pe cont propriu? Vocea viziunii era liniștită, dar în ea se auzea o fermitate care îi se părea străină. Dima a strâns hârtia în mâini și s-a uitat la ea, de parcă ar fi văzut pentru prima dată adevăratul ei chip. Tu știai tot. A gândit el, neputând pronunța aceste cuvinte cu voce tare. Ai luat banii pentru că ai crezut că nu voi putea trăi fără ei. A continuat soția efemeră în mintea lui. Ai luat cardurile, ca să-i rămână ei. Dar nu te-ai gândit niciodată că nu eu, ci tu poți pierde totul. Dima a fost șocat. Totul s-a dovedit a fi o iluzie. Visând să o controleze, s-a prins singur în capcană. O chema Natalia. Stătea pe o canapea moale, cu privirea aplecată asupra mâinilor sale. Degetele albe, aproape transparente, pielea crăpată, care apăruseră de-a lungul anilor, ca urme ale unor răni deschise pe piele. Cândva a crezut că va putea deveni cineva important, că universitatea este doar începutul. Dar el, Dima, a făcut-o să creadă că tot ce avea nevoie era dragostea lui, succesul lui, tot restul era doar o povară. Nu a terminat studiile pentru că, de ce? Spunea el. Avea lucruri frumoase, stătea acasă, bea cafea, citea reviste, se plimba prin magazine, iar el venea seara, când era deja târziu. Dima îi oferea diamante și îi spunea că nu trebuie să se gândească la altceva, că locul ei este aici, lângă el. El o va întreține, astfel încât întrebările despre viitor să nu-i mai facă grisi. Dar acum, stând în acest apartament luxos cu inelul său pe deget și goliciunea în ochi, Natalia a realizat că a pierdut totul. A devenit umbra lui. Fata nu putea face nimic, nici să plece, nici să lucreze, nici să se gândească la ea însăși. Era nimeni. Și soțul, parcă simțind asta, nu înceta să o umilească, făcând-o să simtă neputința ei. Nu meriți mai mult, Natalia, erau cuvintele lui. Uneori, chiar și spuse fără răutate, erau ca un cuțit bâlând pus în spate. S-a uitat pe fereastră. Feronierile de sticlă largi ofereau o vedere asupra orașului, care îi se părea atât de străin. Era închisă în această lume, la fel de străină și neînvățată ca și gândurile ei. Odată, Natalia a încercat să plece. Dima a râs când i-a spus că vrea să lucreze. Nu te vei descurca. Nu ești necesară nimănui, în afară de mine. Fața lui rece și calmă, când stătea în ușă, părea să-i taie toate căile. Și ea a rămas din nou. Și din nou a crezut. Dar de data aceasta a fost diferit. Furie lui a devenit mai frecventă, mâinile lui mai dure. Natalia, la un moment dat, a încetat să simtă umilința, atât de multe erau. Soțul putea striga,
iar ea închidea ochii și asculta cum cuvintele lui se transformă în ceva îndepărtat. Dar în interiorul ei, ceva totuși nu a rezistat. S-a trezit în noaptea în care nu mai putea respira în această cușcă de aur. Soțul dormea lângă ea, ca de obicei cu ochii închiși, iar ea s-a ridicat, fără a face niciun mișcare în plus. Când fata s-a apropiat de ușă, a simțit cum inima ei s-a strâns. El nu dormea. Dima știa tot. Unde te duci? Vocea lui era liniștită, dar în ea era ceva înfricoșător. Natalia nu putea răspunde. Crezi că nu știu ce vrei? Crezi că te voi lăsa să pleci? Stătea pe loc, neputând să se întoarcă. Nu pot pleca. Nu voi putea face nimic, repeta ea, dar în interiorul ei ceva deja murise. S-a ridicat din pat, s-a apropiat de ea, iar respirația lui i s-a părut ca o piatră grea. Nu vei putea trăi fără mine. Îmi aparții, a spus el, iar vocea lui suna ca o condamnare. În ochii soțului a apărut ceva nou. Nu era același Dima care cândva promisese să aibă grijă de ea. Era o altă persoană, pe care o temea, puternică, sigură de puterea sa. Natalia a realizat brusc că are dreptate. Nu putea pleca, dar nu putea nici să rămână. Nu vei putea trăi fără mine. Cuvintele lui i-au plutit în aer. Nu știa ce să facă. Și pentru o vreme, chiar așa a fost. Natalia a continuat să stea în această cușcă de aur și dezamăgire, absorbită de grija pentru casă, pentru soț, pentru ea însăși, cea care părea că nu avea loc în această lume. El era lângă ea, oferindu-i tot ce putea, bijuterii scumpe, călătorii în țări exotice, cine luxoase în restaurante. Dar toate acestea nu puteau umple golul din interiorul ei. Natalia s-a strâns în rolul ei, învăluită în țesături moi, dar cu fiecare zi sufletul ei devenea tot mai rece. Dima era lumea ei, dar această lume se strângea în jurul ei, devenind îngustă și sufocantă, ca o haină uriașă pe care ți-au pus-o pe tine, în ciuda căldurii. Atunci a apărut Ivan, era o ființă mică, neajutorată, cu o privire liniștită și mânuțe care nu știau încă să țină strâns. Nașterea lui părea a fi ceea ce aștepta, momentul dorit care ar fi trebuit să umple viața Nataliei cu un nou sens. Dar cu fiecare zi, când se trezea în mijlocul nopții din plânsul lui, când îl adormea în brațe, simțind cum devine parte din inima ei, totul devenea diferit. Oare a realizat că grija pentru Ivan începe să ia mai multă energie și timp decât se așteptase vreodată? Chiar și cu ajutorul Bonei, care venea dimineața și lua bebelușul pentru câteva ore, nu reușea să găsească liniștea. Stând la fereastră, privind norii gri, simțea cum trupul și mintea ei se epuizează, ca umezeala dintr-o floare uscată. Încerca din nou și din nou să ajungă din urmă timpul, dar acesta îi scăpa, ca nisipul printre degete. Natalia a venit în bucătărie, unde pe masă se afla o ceașcă cu cafea rece, iar privirea ei s-a oprit la ceas. Timpul pe care l-ar fi putut folosi pentru altceva se transforma în ore pline de griji pentru copil, gătit, rezolvarea treburilor casnice. Iar el, Dima, stătea în biroul său, unde afacerea și succesul îi consumau toată atenția. Soțul nu observa cum soția devenea din ce în ce mai epuizată, cum trupul ei își pierdea forma, iar ochii ei se luminau din ce în ce mai rar de bucurie. Uneori se uita la ea, dar doar ca la o umbră tăcută care își îndeplinește funcțiile, fără a cere nimic în schimb. Repetat îi spunea, oricum nu te vei descurca fără mine. Și Natalia simțea cum se pierde pe sine. Se uita la Ivan, inima ei se strângea. El era sensul ei, dar nu îi oferea libertatea pe care o căuta. Și așa, într-o zi, după o nouă hrănire neliniștită de noapte, s-a ridicat din pat, punându-le pe fiu în pătuți pentru a se odihni puțin, iar ea s-a dus la baie. Apa caldă a îmbrățișat trupul ei, relaxând fiecare mușchi, dar nu a putut îndepărta greutatea din suflet. Stătea sub jeturile de apă, simțind cum oboseala o umple din nou și din nou. Gândurile ei se îndreptau spre un singur lucru, dorința de a scăpa, de a găsi o cale pentru sine, de a ieși din această pânză de păianjen care părea că o cuprinde din ce în ce mai mult. Dar ce ar fi fost mai departe? Nu știa ce va fi cu ea dacă își va îndrăzni să iasă din lumea soțului ei. Poate că chiar nu mă voi descurca. Poate că nu mi-e destinat să fiu ceva mai mult? Aceste gânduri se repetau din nou și din nou în mintea ei, până când umpleau tot ființa ei. Cu fiecare zi, Dima devenea din ce în ce mai iritat. Privirea lui era posomorâtă, iar pașii grei, când trecea prin apartament. Din exterior, totul rămânea la fel. Mașini scumpe, interioare rafinate, stil impecabil. Dar în interior, în centrul acestei lumii, răbdarea ei se epuizase. Se părea că el nu mai știa ce o deranja pe Natalia. Ochii ei obosiți, supunerea ei tăcută sau lipsa oricărei dorințe de a susține această viață strălucitoare, dar goală.
A crezut mereu că succesul său îi va aduce fericire, că ea va fi recunoscătoare, că va fi mândră de aceasta ca de o realizare. Dar golul și oboseala ei interioară, dorința de ceva mai mult, de ceva care depășea rolul ei de soție a unui soț bogat, începeau să distrugă lumea lui ideală. Se întorcea acasă și era mereu la fel. Tăcerea plictisitoare, sunetul liniștit al televizorului, puțin mâncare arsă pe aragaz, dacă ea își aducea aminte că trebuie să gătească. Uneori, observa cum se uita la ceas, de parcă calcula când îi va termina ziua, când va putea să se scufunde din nou în oboseala ei nesfârșită. Și într-o zi, când s-a întors acasă mai devreme decât de obicei, dând peste ceașca ei goală cu ceaiul neconsumat pe masă, răbdarea lui a cedat. Dima a intrat în dormitor, iar acolo, printre lucrurile împrăștiate, a găsit-o pe Natalia, stând pe marginea patului cu ochii plini de dor și nemulțumire. Era pe marginea disperării. Fata stătea, cu capul plecat, și nu a observat cum a intrat soțul. Nu mai auzit din nou? Vocea lui era uscată, ca nisipul care se înfinge în piele. Natalia a ridicat ochii, dar nu a spus nimic. El s-a apropiat, oprindu-se chiar în fața ei. Privirea lui era neiertătoare. Nu ai făcut nimic din nou. De câte ori ți-am spus că acum lucrezi doar pentru mine? Nu vezi cât de sătul sunt de asta? Nu voi mai trăi în acest nămol. Bărbatul s-a oprit. Respirația lui devenea din ce în ce mai întreruptă. Nu se putea opri. În ochii lui ardea furia, în cuvintele lui, amărăciunea zelosă care ieșea la iveală, ca o avalanșă. Nu faci nimic, Natalia. A continuat, fără a-i da voie să vorbească. Crezi că e normal? Viața ta este un nămol blestemat. Unde sunt ambițiile tale? Unde este măcar o dorință de a face ceva, în afară de a sta acasă și de a avea grijă de copil? Nu ești bună de nimic. Nu poți să mă ajuți cu afacerile, cu lumea reală. Rămâi în această bulă, unde toate problemele sunt. E Ivan și niște prostii. Uită-te la tine, uită-te cine ai devenit. Nu ești soția, ești doar o nimica toată care se agață de mine ca de ultima fărâmă. Natalia a strâns din dinți, dar nu a spus nimic. Nu putea vorbi. Lacrimile îi apăreau în ochi, dar fata nu le-a permis să iasă. Simțea cum cuvintele soțului îi pătrund în suflet, ca și cum el îi sfâșia lumea interioară în bucăți, rupând toate acele fire invizibile, dar importante, care o legau de visele și speranțele pe care cândva le hrănea. Nu meriți nimic din toate acestea. Nu meriți nimic. Striga el. Vocea lui devenea din ce în ce mai tare și mai furioasă. Crezi că trebuie să suport totul pe umerii mei? Ce idiot sunt că am suportat totul. Ți-am dat tot ce ai vrut. Ai fi putut deveni cineva, dar ai ales să fii nimeni. Ai distrus tot ce am făcut pentru tine. Soția a simțit cum inima ei începe să se strângă. Nu era doar un sentiment de supărare, era o senzație că cineva ia totul. Nu avea puterea să se apere. Tot ce putea era să stea și să asculte cuvintele lui furioase cum îi sfărâmă sufletul în bucăți. A ridicat mâinile, ca și cum ar încerca să se apere, dar el nu s-a oprit. Sunt sătul de tine, sătul de apatia ta. Vrei să lucrezi? Vrei să faci ceva pentru tine? Dar nu poți nici măcar să faci curățenie. Nu știi să faci nimic. Nu poți face nimic, în afară de a sta acasă și de a te plânge. Nu ai avut puterea să devii o femeie normală. A fost ultimul cuvânt, iar acesta a sunat ca o condamnare. S-a ridicat repede, cu un impuls, încercând să fugă din cameră, dar el a prins-o de umăr. Dima a întors-o brusc cu fața spre el, iar ochii lui s-au umplut de ură. Unde te duci? Nu vei pleca nicăieri. Nu te voi lăsa, a spus el cu o expresie de parcă acesta era singurul rezultat posibil. A simțit cum mâinile lui o strâng atât de tare încât durerea i-a străpuns pieptul. În acel moment, fata a realizat că singura ei alegere era să rămână sau să dispară. Dar nu era posibil să dispară. Natalia și-a apăsat mâinile pe față, iar lacrimile au început în sfârșit să curgă, nu mai putea să se abțină. Toată viața ei, tot ce credea că este important, s-a prăbușit în acel moment. Cu fiecare zi, Dima devenea din ce în ce mai străin. Același bărbat care cândva o purta în brațe, făcând-o regina întregii lumii, dispăruse. În locul lui a apărut cineva altcineva, rece, rău și insuportabil de crud. Nici măcar nu a observat imediat cum s-a întâmplat asta. Totul a început cu observații mici. Vocea lui a devenit uscată, ca sticla, când vorbea cu ea, iar uneori cuvintele lui tăiau ca un cuțit. A încetat să o întrebe despre sentimentele ei, a încetat să se intereseze de starea ei de spirit. În loc să caute soluții pentru probleme, soțul a devenit sursa lor. Odată,
Natalia și-a cumpărat o nouă haină. Nu era prea scumpă, dar pentru ea a devenit o mică sărbătoare, o consolare pe care și-o promisese de mult. Dar când soțul s-a întors acasă și a văzut o noua ei haină, nu a spus niciun cuvânt. A stat doar în ușă, cu brațele încrucișate pe piept. Privirea lui era de parcă i-a comisese o infracțiune gravă. Ai cheltuit din nou bani? A întrebat el. Vocea lui era liniștită, dar atât de amenințătoare încât Natalia a simțit cum mâinile ei devin reci. Înțelegi cât ai cheltuit deja pe tine? Crezi că sunt un portofel nebun? Da. A tăcut, neștiind ce să spună. Cu fiecare cuvânt al soțului, inima Nataliei se strângea din ce în ce mai tare. Acesta nu era omul cu care cândva visa să fie. Ochii lui, plini de dispreț, acum urmăreau fiecare pas al ei, fiecare achiziție, fiecare cuvânt al ei. Dima a început să controleze chiar și cheltuielile ei. Nu-i permitea să facă nimic fără aprobarea lui. Chiar și în supermarket, îi dicta ce să cumpere, ce nu. Și întotdeauna, când alegea ceva fără aprobarea lui, simțea privirea lui asupra ei, de parcă comitea ceva teribil. Mă urăști, nu? Vocea Nataliei suna de parcă era gata să explodeze. În același timp, fata încerca să evite privirea lui, lăsându-și ochii în jos. Eu sunt soțul tău, nu? Crezi că nu trebuie să faci ceea ce îți spun? Crezi că poți fi independentă? Ești nimic fără mine, ai înțeles? Buzele ei tremurau, dar nu putea să spună niciun cuvânt. Soțul începea să o critique pentru tot ce nu se conforma viziunii lui despre lumea ideală, plimbările ei prin magazine, gândurile despre viața ei, dorințele pe care el nu le înțelegea și care îi provocau doar iritare. Apoi, Dima a început să-i verifice telefonul, să răsfoiască conversațiile, să verifice cardurile și facturile, să sune la bancă pentru a afla unde au dispărut banii. A auzit cum vocea lui devenea din ce în ce mai rece și amenințătoare, când găsea măcar o achiziție pe care o considera inutilă. Furia lui se răspândea, ca un nor întunecat, umplând tot spațiul dintre ei, împinând-o în colț. Odată, când s-a întors acasă târziu, soțul stătea în fotoliu cu o privire rece, studiată. Natalia a simțit cum privirea lui îi străpunge sufletul. El tăcea, dar din tăcerea lui devenea insuportabil de greu. Unde ai fost? Întrebarea lui era liniștită, dar tensionată, ca o coardă întinsă. A răspuns ceva neîncrezător, dar el nu a ascultat explicațiile ei. În schimb, Dima s-a apropiat de ea și a prins-o de mână atât de tare încât durerea din strânsoarea lui i-a străpuns trupul. Ce? Crezi că nu știu ce faci? Ai înnebunit complet? De ce mă ignori mereu? Nu te-ai săturat să trăiești în umbra mea? Inima ei bătea nebunește, dar nu a putut răspunde. Soțul a tras-o cu forță spre el, astfel încât Natalia nu a putut să scape, iar mâna lui a strâns cotul. Pentru o clipă, a simțit cum degetele lui o strâng atât de tare încât o undă a trecut prin tot corpul ei. Nu ai nevoie de mine. M-ai săturat. Strigătul lui a fost atât de ascuțit încât urechile ei au început să o doară. A ridicat mâna, iar Natalia nu a apucat să înțeleagă ce s-a întâmplat, când mâna lui a coborât pe fața ei. Obrazul i s-a aprins de durere, dar nu a putut să se miște. A fost prima manifestare a violenței din partea lui, iar ea nu știa ce să facă. Fata a înghețat, ca o statuie, cu senzația că tot ce a fost înainte a dispărut în acel moment. Soțul stătea în fața ei, respirând greu, dar mâinile ei, trupul ei erau paralizate de frică. Se uita la ea ca la ceva străin. Dacă nu poți fi normală, nu meriți nimic. Nu poți nici măcar să comunici normal cu copilul. Tot ce trebuie să faci este să fii lângă mine, cu cel care te hrănește, te îmbracă și te îngrijesc. Nu valorezi nimic, Natalia. Îmi datorez atât de mult. Lacrimile ei picurau pe podea, iar ea nu putea să le oprească. Natalia nu putea înțelege ce să facă, cum să scape din această lume, din această cușcă în care se afla. În fiecare cuvânt al lui se simțea o hotărâre de piatră, ca și cum Dima își construia în jurul său un zid de neînvins. Nu știa ce înseamnă a ceda, nu știa ce este un compromis. Vocea lui era de fier, la fel ca și privirea care rămânea întotdeauna rece și nemiloasă. Când Natalia a vorbit din nou despre divorț, el pur și simplu a dat din mână, ca și cum ar fi fost o muscă enervantă, care nu merita atenție. Soțul nu voia să o asculte. Nu voia să asculte nimic care ar putea influența planurile lui. Era sigur de un lucru. Nu va da copilul. Crezi că poți să-l iei pur și simplu pe Ivan și să pleci? Vocea lui era rece, dar plină de ură. Mergea prin cameră, pașii lui răsunând în tăcere, ca loviturile unui ciocan pe fier. El este fiul meu, Natalia. Nu-l vei lua de la mine.
Chiar dacă voi sta în genunchi, nu ți-l voi da. Niciodată. Înțelegi asta? A încercat să vorbească. A încercat să găsească cuvintele care ar putea să oprească acest dictat. Soția înțelegea că, poate, decizia ei de a pleca este singura modalitate de a începe o nouă viață. Dar gândurile despre copilul care va fi acum în mâinile acestui monstru o înlănțuiau ca niște lanțuri. Nu poți vorbi așa, Dima, nu poți. Vocea ei tremura, dar încerca să fie fermă, încercând să ia în mâini măcar o picătură de încredere. El este fiul meu. L-am născut. Eu îl cresc. Nu poți să-l iei de la mine. Dima s-a întors și s-a uitat la ea cu o privire care i-a făcut să-i fie frig. Mai rece decât cuvintele lui. S-a așezat chiar în fața ei, atât de aproape încât putea simți mirosul lui. Mirosul puterii, controlului și neclintirii. Nu ți-l voi da. Chiar dacă te vei pune în genunchi și vei implora. Vrei să iei copilul? Îți voi da, dar doar când voi decide eu, când voi spune eu. Nu poți să-l iei, pentru că ești prea slabă, Natalia. Nu poți să te descurci cu el. Nu vei putea să-i oferi ceea ce pot eu. Nu înțelegi. Ești distrusă, iar eu sunt singurul care poate să-i ofere un viitor adevărat. Trebuie să fie cu mine. Fata simțea cum lumea ei interioară se prăbușește. Fiecare lovitură a lui nu era fizică, ci sufletească, dar foarte dureroasă și profundă. În cuvintele soțului nu era loc pentru sentimentul ei ca mamă, dreptul ei asupra copilului. Era doar dreptul lui, doar decizia lui. Dima vorbea de parcă opinia ei nu exista, de parcă viața ei nu conta. Și în ochii lui era nimeni. Nu ai dreptul să decizi pentru mine, Dima aproape șoptind, dar cu o hotărâre disperată, a spus ea, abia reținând lacrimile. Ivan este fiul meu. Voi lupta pentru el, dacă este necesar. El a râs, iar râsul lui era lipsit de bucurie, străpungând ca un cuțit. Luptă? Vei lupta, Natalia? Te pregătești să te lupți cu cel care construiește această viață? Te pregătești să te lupți cu cel care te-a făcut? Cine ți-a investit viața în această casă și aceste ziduri? Nu vei putea. Deja ai pierdut totul. Poate că crezi că ai puterea, dar de fapt nu înțelegi ce se va întâmpla cu tine și cu el dacă încerci să-l iei de la mine. Nu știi cu cine ai de-a face. Natalia stătea în fața soțului, încercând să se apere, dar asta nu era suficient. Toate gândurile ei erau încurcate, ca într-o pânză de păianjen. Nu a putut să creadă că acest om, soțul ei, care cândva o ținea cu atâta bâlâândețe de mână, acum era pregătit să ia cel mai prețios lucru. Fiul ei. Nu vei pleca cu el. Cuvintele lui sunau ca o sentință. Ai pierdut dreptul asupra lui de îndată ce ai început să te gândești la divorț. El va rămâne cu mine și nu poți schimba asta. Femeia a simțit cum lumea ei se prăbușește. Nu putea să creadă că viața ei s-a transformat în acest coșmar, în acest labirint înfricoșător din care nu există ieșire. Cu fiecare cuvânt al lui, simțea cum îi scapă din mâini cel mai de preț lucru, viitorul ei. Știa că lui nu-i va păsa cum va trăi ea. Important era să-și păstreze dreptul de a decide asupra tuturor deciziilor ei de viață. Natalia și-a ridicat privirea, uitându-se în ochii lui, și în acel moment ceva în tot corpul ei s-a strâns. A înțeles că viața ei și dorința de a fi mamă, de a iubi, de a fi liberă, toate acestea nu contau pentru el. Singurul lucru care conta era puterea lui asupra ei, asupra fiului ei, asupra vieții ei. Și nu știa cum să iasă din acest impas, cum să se elibereze de această strângere invizibilă, dar atât de puternică. Dacă vrei, poți să pleci. Cuvintele lui erau înghețate și lăsau loc îndoielilor. Vorbea de parcă pregătise de mult această sentință pentru ea, de parcă plecarea ei era ceva indiscutabil corect și inevitabil. Dar unde vei merge? Ha! Ești fără bani, fără adăpost, fără educație. Cine ești tu, Natalia? Cine ești dacă nu ești soția mea? A tăcut. Aceste cuvinte i s-au înfipt în suflet, sfâșiind-o în bucăți. Spunea adevărul, nemilos și crud. Știa că nu poate pleca nicăieri, că viața ei depinde de capriciile lui, de banii lui, de ajutorul lui. Fără el, era nimeni, și tot ce îi rămânea era să suporte aceste umilințe și să simtă disperarea. Dima s-a ridicat, s-a dus la bar și și-a turnat un whisky, fără să se uite la soția lui. Mișcările lui erau sigure, calme, de parcă ea devenise de mult un loc gol pentru el, o umbră. În ochii lui nu era milă, nici compasiune. Doar dispreț, care se abătea asupra ei cu fiecare cuvânt, cu fiecare privire. Așadar, ce-ți rămâne, Natalia? A continuat el,
întinzându-se ușor spre pahar. Femeie, crezi că există un loc în lume pentru asemenea ca tine? Nu poți trăi nici măcar normal fără ajutorul meu. Gândește-te singură, unde vei merge, cu ce vei trăi. Ești ca un pisoi orb în această lume. Femeie, îți spun, altfel nu se poate. Inima ei bătea mai repede, iar frica, ca o umbră grea, o acoperea. Femeie. A spus asta de parcă era inevitabil, ca și cum nu mai avea dreptul la o altă alegere. Fata a simțit cum acest cuvânt i-a profanat lumea interioară. Femeie. Acest loc unde femeile își vând trupul, sufletul pentru câțiva bănuți, fără viitor, fără speranță. Și-a imaginat cum ar fi acolo, pe stradă, singură, neajutorată, cu buzunarele goale, cu ochii plini de durere. Da, ai dreptate. Vocea ei a sunat nesigur, dar cu o încercare de a păstra resturile demnității. Nu voi putea pleca, pentru că ai dreptate. Nu știu unde să merg. Nu știu să fac nimic. Nu am terminat universitatea, pentru că tu ai spus că nu e nevoie. Ai promis că ai avea grijă de mine. Ai spus că voi avea tot ce îmi trebuie ca să fiu lângă tine. Și iată ce a ieșit. Cuvintele ei au rămas suspendate în aer, ca o greutate neînțeleasă. Era prinsă într-o capcană din care nu era ieșire. Dar el doar a zâmbit, fără să-i acorde vreo atenție sentimentelor ei. Așa e. Dar tu ai ales să fii soția mea. Nu uita asta. Cuvintele lui au ieșit cu o forță atât de mare, încât Natalia a simțit cum o cuprinde din nou transpirația rece. Ai decis să trăiești ca o prințesă, iar acum vrei să fugi când ceva nu îți place. Așa că nu te aștepta ca cineva să te ajute. Ești nimeni. Nu ai niciun alt viitor în afară de a fi ornamentul meu. Vrei să pleci? Te rog. Dar deja ți-ai ales soarta. Natalia a tăcut din nou, simțind cum sufletul ei se golește cu fiecare cuvânt al lui. Mintea ei încerca să găsească o ieșire, să găsească măcar o mică fisură în zid. Dar nu reușea. El era lumea ei, universul ei, și în acest univers exista o singură regulă: să fie lângă el sau să dispară neant. Soțul s-a întors, adăugând puțin whisky în pahar, ca și cum ar fi vrut să se desprindă de prezența ei. Unde vei merge, Natalia? Cine te va lua? Cine vrea viața ta inutilă? Vei fi cu mine, pentru că dacă pleci, nu vei găsi altă ieșire. Știi asta. Natalia și-a plecat privirea, simțind cum în piept se strânge ceva greu. Încerca să găsească puterea de a recupera măcar o mică parte din viața ei, dar lui nu-i păsa. Îi luase nu doar viitorul, ci și credința în sine. A simțit cum corpul ei devine tot mai greu, de parcă s-ar fi înecat în vidul din această lume lipsită de sens, plină de cruzime, pe care el i-a creat-o. Avea dreptate. Nu putea pleca, nu putea schimba nimic. Frica de ce va fi dacă va decide să evadeze o ținea legată. Această idee îi sfâșia sufletul în bucăți. Și, în ciuda durerii, nu putea găsi un răspuns la întrebarea ei. Dar ce-ar fi dacă totuși aș încerca să plec? Natalia stătea în fața ușii părinților, tremurând de emoție, aproape fără să creadă că va găsi consolare în acest apartament. Totul părea atât de absurd, de parcă ar fi trăit într-o lume străină, unde fiecare mișcare a ei era constrânsă și nenaturală. S-a strâns în jurul ei cu haina, de parcă aceasta ar fi putut să o protejeze de ruptura interioară care nu-i dădea pace. Nu avea putere, dar a decis că trebuie să încerce măcar. Fata nu mai putea suporta. Dar ce va găsi aici? Sprijin, speranță, iubire? Sau va auzi din nou familiarul îndurăte? Așa se întâmplă cu toți. A bătut la ușă. Inima îi bătea cu putere, iar respirația devenea din ce în ce mai grea. În minte îi răsuna o idee neclară că acum totul se va schimba. Tatăl ei a deschis ușa, ca de obicei cu un zâmbet, dar în ochii lui, la fel ca și în cei ai mamei, nu era niciun indiciu de îngrijorare. Era la fel ca întotdeauna, calm, fără a-și manifesta prea mult emoțiile, un om care știe cum trebuie să fie totul. Îi spunea mereu că viața nu este pentru cei slabi, că trebuie să depășești totul, iar Natalia, naivă, credea în asta. Bună, fiică, a spus el cu un zâmbet ușor, deși fața lui a devenit imediat puțin mai serioasă, ca de fiecare dată când observa îngrijorarea ei. Ce s-a întâmplat? Natalia nu a răspuns imediat, nu pot. Respirând adânc, a intrat în apartament, uitându-se în jur. Era acel cămin familiar, în care revenea odată după o zi grea, unde mirosea borșul mamei și era o liniște plăcută. Își amintea cum, în copilărie, stătea aici la masă, și totul părea atât de simplu și clar. Acum totul era diferit, de parcă pereții dragi o respingeau trădător.
Eu nu mai pot trăi cu el, a spus ea. Vocea ei era nesigură, tăcută, aproape plângătoare. Dima s-a schimbat, a devenit alt om. El mă bate, mă umilește, este pur și simplu altcineva. Nu mai pot așa. Vreau să plec, dar nu știu unde. Tata părea că nu era complet pregătit pentru astfel de mărturisiri. A lăsat ceasca cu ceai și s-a uitat la ea cu o seriozitate care părea că îi face cuvintele să pară străine. Ce? Ai înnebunit? Vocea lui era calmă, dar în ea se simțea o ușoară îngrijorare, mai degrabă nu pentru ea, ci pentru cum va afecta asta familia lor. Vrei să pleci de la un astfel de bărbat? El este de succes, tânăr, poate să-ți ofere multe. Ai vrea să ne chinuim eu și mama ta pentru că nu ai nimic? Nu înțelegi că el poate să-ți ofere tot ce visezi. Ai tot ce îți trebuie. Nu vei suferi. Toate acestea sunt prostii, nebunii de femei. Inima ei s-a strâns. Se uita la el, iar totul din interiorul ei s-a rupt. Cuvintele lui erau ca niște lovituri, ca niște ciocane care îi sfărâmau și așa frântul suflet. Aștepta altceva, spera că tatăl ei o va înțelege. Dar el era la fel ca întotdeauna. Se îngrijea de exterior, de statut, de cum va arăta totul pentru ceilalți. Tata vorbea de parcă ea ar fi fost parte din acest statut. Nu înțelegi ce se întâmplă cu el, a spus Natalia cu un suspin greu, dar el a întrerupt-o. Înțeleg. Era obosit de cuvintele ei. Și totuși nu pot înțelege de ce nu poți pur și simplu să înduri. În viață se întâmplă totul. El, desigur, este strict, poate, dur, dar ai văzut câte a făcut pentru tine. Ei bine, îndură-te, bine. Toată lumea are momente dificile. Timpul vindecă și totul se va îmbunătăți. Nu poți să-l părăsești. Este familia, fiică, el este soțul tău. Natalia simțea cum durerea îi strânge pieptul. Cum putea să spună așa ceva? Cum putea să reducă toate sentimentele și trăirile ei la un simplu sfat de îndură-te? A simțit cum gâtul îi se strânge, cum cuvintele îi rămân blocate în el. Dar el mă distruge. A strigat ea, iar vocea ei tremura, suna aproape ca un strigăt. Mă bate, mă umilește, mă face să fiu nimic. Crezi că este normal? Crezi că trebuie să tac și să stau pur și simplu, în timp ce mă distruge? Mama, care stătea lângă ea și tăcea până atunci, și-a plecat brusc capul. Privirea ei a devenit bâlândă, dar totuși obișnuită, de parcă nu putea să creadă ce se întâmplă. Natalia, dragă, doar ești nervoasă, a spus ea încet, încercând să-și liniștească fiica. Toată lumea are dificultăți. Spui că el este mereu la muncă. Are acum o perioadă stresantă. Și gândește-te tu însăți, ce va fi fără el? Nu poți pur și simplu să pleci. Nu înțelegi cât de mult te iubește. Doar îndură-te. Natalia a simțit cum lacrimile îi vin în ochi, cum puterea îi dispare. De ce o durea atât de mult? De la faptul că părinții ei nu puteau înțelege? Sau de la faptul că nici măcar nu încercau să înțeleagă? Nu vedeau suferințele ei, nu auzeau strigătele ei în întunericul nopții, când el striga din nou la ea și la copil, când viața ei devenise un coșmar, iar ea rămăsese singură în el, complet izolată. Mă urăște, mamă. Mă distruge. Și tu îmi spui să îndur. Îmi spui să îndur când mă pierd, când nu mai știu cine sunt. Nu mai pot așa. Nu vreau să trăiesc așa. Nu mai pot. Auzi? Nu pot. S-a ridicat și s-a dus la fereastră, sperând că măcar aerul rece de afară va lua o parte din durere. Dar era la fel ca viața ei, grea, rece și fără salvare. Simțea cum viața ei se scurge, cum în fiecare zi devenea din ce în ce mai puțin ea însăși. În fiecare zi soțul ei o apăsa, o umilea cu cuvintele, o jignia, îi lua tot ce putea, dar cel mai rău era că nu putea găsi puterea să evadeze. Nu știa nici măcar de unde să înceapă. Uneori îi se părea că lumea ei devenise un labirint în care rătăcea fără sfârșit, neputând găsi ieșirea. Dar Natalia nu putea să se oprească. Nu mai putea rămâne în această cușcă și s-a îndreptat către cineva apropiat, în care avea încredere, o prietenă cu care nu erau doar cunoscuți, ci adevărați prieteni. Eugenia, medic de profesie, era sprijinul ei cel mai apropiat. Au crescut împreună, au împărtășit bucuriile și necazurile și au știut întotdeauna că se pot baza una pe cealaltă. Eugenia era o persoană neclintită, hotărâtă, cu o minte vie și o inimă bună. Era gata să ajute, iar Natalia credea că cuvintele și sprijinul ei ar putea fi ceea ce îi va da puterea să respire liber măcar puțin. Prietena a întâmpinat-o acasă.
Camera era liniștită și confortabilă. Eugenia locuia într-un apartament mic la marginea orașului, dar în casa ei întotdeauna domnea o atmosferă de ordine și armonie. Pereții albi, pernele moi de pe canapea, mirosul cafelei proaspăt preparate. Prietena i-a oferit și ei o ceașcă, dar Natalia a dat din cap, simțind cum gâtul este strâns de lacrimi și oboseală. Se vede că treci prin ceva, văd. Eugenia se uita la ea cu atenție, fără a pune întrebări și fără a sublinia tăcerea ei. Știa că nu era momentul să înceapă să întrebe. Natalia a suspinat, strângând degetele în jurul ceștii, încercând să găsească cuvintele pentru a povesti ce se întâmplă. Dar, spre surprinderea ei, nu era atât de greu să vorbească cu Eugenia. Aici, în această liniște, în acest confort, se simțea mai protejată. El nu mă iubește doar, Eugenia. Mă distruge. Cu fiecare zi devin din ce în ce mai puțin eu. Natalia a găsit în sfârșit puterea să rostească aceste cuvinte. Mă umilește. Mă bate. Nu știu ce să fac. Nu știu unde să merg. Nu pot să plec. Nu am nimic. Nu vreau să-mi pierd copilul. Mi-e frică. Eugenia asculta cu atenție, iar fața ei exprima tristețe, dar în ochi totuși era hotărâre. Nu știa încă cum să ajute, dar știa cu siguranță că trebuie să acționeze. A fost întotdeauna aceea care nu doar că îi compătimea, ci căuta și soluții pentru probleme. Nu ești singură, a spus ea cu încredere, de parcă cuvintele ei ar putea fi ancora în această mare agitată. Nu te voi lăsa să te predai, auzi? Am o idee. Poate că te pot ajuta. Natalia a ridicat privirea, iar în ochii ei a apărut acel foc pe care l-a așteptat atât de mult. Eugenia nu promitea minuni, dar vorbea de parcă ar avea o șansă. Ce vrei să spui? A întrebat Natalia, sperând puțin că măcar în asta prietena ei îi va oferi un sfat. Lucrez la o clinică și acolo se fac teste genetice. Înțelegi, putem falsifica rezultatul ADN-ului, astfel încât să aibă îndoieri cu privire la cine este de fapt tatăl lui Ivana. Aceasta îți va oferi o oportunitate reală, pe care o poți folosi pentru a scăpa de soțul tău. Tăcerea s-a așezat pentru câteva momente, iar Natalia abia putea să creadă ce a auzit. Eugenia era medic, dar ideea ei, deși suna ca ceva serios, îi dădea un sentiment ciudat de ușurare. Era o ieșire pe care o căutase atât de mult, dar nu reușea să o găsească. Copilul, care devenise singurul sens al vieții ei, ar putea fi ultima ei șansă. Ești serioasă? A întrebat ea cu o emoție în glas. Asta va ajuta? Dar dacă va afla că vreau să fac asta? El nu va putea face nimic, a spus Eugenia hotărât. Și dacă nu încerci, nu vei putea schimba nimic. Așa vei avea oportunități reale. Vei putea să-ți susții dreptul asupra copilului. Natalia a simțit cum în interiorul ei ceva începe să se contureze, de parcă piesele complicate ale puzzle-ului începuseră în sfârșit să se alinieze. Eugenia spunea întotdeauna că doar oportunitățile pot schimba cursul situației. Era soluția pe care o căutase atât de mult. Simțea cum ceva se eliberează în interior, când gândurile au devenit brusc clare, iar calea vizibilă. Știi ce spui? Crezi cu adevărat că asta va ajuta? Natalia nu putea să creadă că prietena ei era gata să ofere o astfel de ajutor. Și totuși, poate, aceasta era singura ei șansă. Da, știu, Natalia. Eugenia a zâmbit și i-a luat ușor mâna. Dar trebuie să te hotărăști. Voi face tot ce pot pentru a te ajuta. Știu oameni care pot organiza asta și voi vorbi cu ei. Nu ești singură. În acele momente, Natalia se simțea ca și cum și-ar fi recăpătat credința. În mintea ei nu era niciun gând care să-i spună nu. Eugenia, ca întotdeauna, era sprijinul ei. Pentru prima dată după mult timp, fata a simțit că nu este doar o victimă, ci o persoană care poate schimba ceva. Și a decis. Va lupta. În ochii ei a apărut o flacără. În această întunecată, apăsătoare tiranie a văzut o rază de lumină. Eugenia simțea cum degetele ei se strâng greu în jurul formularului pe care tocmai îl scosese din birou. Foaia de hârtie era puțin îndoită, ruptă pe margini, pe ea se vedeau urme ale unor încercări nereușite de a face totul cu grijă. Era un formular vechi, deteriorat, care, în teorie, ar fi trebuit să fie aruncat, deoarece medicii îl folosisem deja pentru teste. Și în ciuda uzurii sale, era perfect pentru a falsifica documentul. Și în acel moment, Natalia a simțit cum inima îi bate nebunește în piept. Se adâncea tot mai mult în această minciună, în acest joc periculos, înțelegând că nu mai avea altă alegere. Fata era plină de hotărâre, privirea ei era concentrată pe mâini, nervoase, care se jucau cu ceasca de ceai. Se încredea în Eugenia,
Credea că planul lor va fi un succes. Ambele știau că acesta ar putea fi ultimul lor șansă cu Ivan. Eugenia o susținea pe prietena ei, dar Natalia simțea că totul devenea mai tulbure decât și-ar fi putut imagina. Cu fiecare mișcare, cu fiecare pas, își dădea seama că nu mai există cale de întoarcere. Ești sigură că va funcționa? Natalia a rupt în sfârșit tăcerea. Știm că el este nebun. Va verifica fiecare detaliu, fiecare literă. Nu se va opri de la nimic dacă își dă seama că acesta este un rezultat fals al testului. Înțelegi că jucăm cu focul? Eugenia a pus foaia pe masă, încercând să-și controleze tremurul din mâini. S-a uitat din nou la formularul pe care urma să-l semneze. Nu era doar o bucată de hârtie, ci singura speranță pentru viitorul prietenei ei cu copilul, șansa lor de a scăpa de acest bărbat, șansa de a obține libertatea. El nu va înțelege că este o falsificare, a răspuns Eugenia încet. Vocea ei era aproape răgușită de tensiune. Cu atât mai mult, că soțul tău nu știe cum funcționează asta. El este prost, Natalia. După ce va afla că nu este tatăl lui Ivan, va dori pur și simplu să creadă că este adevărat și nu va căuta detalii. Se va supăra, va decide să se despartă de tine. Prietena a terminat manipulările cu testul ADN-ului de paternitate și acum îl examina cu un aer important în mâinile întinse. În rubrica "Tatăl presupus" era trecut Andreev Dima Sergivic. Copilul era indicat ca Andreev Ivan Dimaevici, iar probabilitatea de paternitate era 0. Acest document falsificat era ultima posibilitate pentru Natalia și Ivan de a scăpa de tiranie și umilințe. Fata își aduna lucrurile, fără să știe cât timp a trecut și fără să vrea să se gândească la asta. Mâinile îi tremurau, dar continua să împacheteze valiza cu o hotărâre fermă. Privirea ei aluneca mereu prin apartament, pentru că era atât de familiar și drag, dar acum deodată părea străin. Totul părea rece, gol, ca și cum casa ar fi rămas fără suflet. Hainele pe care le-a adunat nu erau de cea mai bună calitate. Dima îi spunea mereu că nu trebuie să cheltuie bani pe lucruri noi. Așa că cumpărăturile se făceau cel mai adesea din magazinele de haine second-hand. A intrat în dormitor, unde erau doar mirosuri de frică, precum și resturi ale suferințelor ei și lacrimilor ascunse. Ivan stătea liniștit pe canapea, observând mișcările ei rapide și nervoase. Încă nu înțelegea ce se întâmpla, dar simțea că ceva nu era în regulă. Natalia l-a luat de mână și l-a strâns tare la piept. Nu putea să-i explice copilului ce s-a întâmplat, că mama lui nu mai putea trăi în această goliciune și durere, nu mai putea rămâne în casa care era pentru ea o cușcă. Luând ultimele lucruri din bucătărie, s-a dus la masă. Pe masă se afla acel test, care devenise pentru ea simbolul speranței de salvare. Era așezat în mijlocul mesei, special astfel încât să atragă atenția celui care va întoarce capul în acea direcție. Natalia s-a uitat la el și a gândit că totul nu mai are importanță. Soțul ei devenise parte din trecut. Nu conta ce era scris pe formular, nu putea să se întoarcă în viața pe care Dima i-a construit-o. "Mama, unde mergem?" a întrebat Ivan, uitându-se la ea cu ochii lui mari, plini de confuzie. Natalia l-a ridicat în brațe, simțind cum corpul lui mic se lipește de pieptul ei, cum o sfoară invizibilă îi unește în acel moment. Nu știa ce va urma, nu știa cum vor putea începe o viață nouă cu ceea ce s-a întâmplat. Fata era sigură de un singur lucru. Aceasta era cea mai corectă decizie dintre toate pe care le-a luat vreodată. "Mergem la mătușa Eugenia," a răspuns ea, ascunzând cu greu tremurul din voce. "Acolo ne va fi bine." Închizând camera, cu o privire de rămas bun, fata cu copilul a ieșit, închizând ușa în urma ei și lăsând în urmă toți acei ani petrecuți în frică și supunere. Când au ieșit afară, aerul rece le-a lovit fețele, iar Natalia a realizat că afară era foarte frig. Dar, în ciuda acestui fapt, a simțit ceva mai mult. Libertate. Libertate pe care a încercat să o găsească ani de zile, dar nu a putut înțelege cum să o obțină. Mergea cu fiul ei spre mașină, iar pașii ei deveneau din ce în ce mai siguri, iar gândurile mai clare. Mama cu copilul nu știa ce va urma, dar un lucru era evident. Nu mai era victima lui Dima. Natalia a început din nou să creadă în sine. Și, deși în sufletul ei mai rămăsese multă durere, nu mai era loc pentru ea afară. Prietena o aștepta în apartamentul ei. Și, deși Natalia simțea cum mâinile îi tremură de tensiune, înțelegea că tocmai aici, alături de cei care o vor susține, poate începe noul ei drum. Fără frică și umilințe. Și, deși drumul din față era incert, fata simțea cum inima ei începe din nou să bată în ritmul acestui nou început. Când Dima s-a întors acasă, inima lui a înghețat pentru o clipă. Spațiul gol l-a întâmpinat cu o tăcere la care nu era obișnuit.
Atmosfera din casa lui fusese întotdeauna plină de sunetele pașilor soției, râsul fiului, zgomotele jocurilor lui și vocea ei. Dar acum nu mai era nimic. S-a întors, simțind cum frigul interior umple treptat pieptul, iar pe spate i-au alergat fiorii. Bărbatul a început să umble prin cameră, fără să observe nimic din jur, până când privirea i s-a oprit asupra mesei. Testul. ADN. Privirea lui s-a oprit asupra lui, ca asupra a ceva neobișnuit, îngrijorător. Dima s-a apropiat, cu mâinile pe masă, încercând să se țină de ceva pentru a nu ceda unei izbucniri bruște de furie. La început nu a înțeles ce anume îi provoacă această reacție. Însă, după ce a citit rândurile de pe foaie, totul a devenit clar. Ce naiba? A fost o lovitură în inima lui. Totul era o minciună. Totul. În pieptul lui s-a strâns ceva, iar în câteva secunde, mintea bărbatului a fost copăleșită de o furie oarbă, insuportabilă. Într-un moment, Dima a realizat că soția lui a luat copilul și a plecat, nu doar fizic, ci și sufletește. A fost o lovitură pe care nu o aștepta. Bărbatul nu putea să creadă că ea a putut face asta, că a avut curajul să plece. Soția lui, cu care a trăit atâția ani, care i-a dăruit un fiu, pur și simplu a dispărut, împreună cu lucrurile ei. Și acest fapt îl făcea pe creierul lui să strige de furie. Cum a putut? Gândurile se învârteau în capul lui, până când degetele lui, pe automat, au atins telefonul. A sunat un cunoscut din poliție. Yuri îl ajuta din când în când să rezolve problemele care apăreau. Acum era un astfel de caz. Unde este? A strigat el în telefon, abia reținându-și furia. Vocea era răgușită, din cauza furiei și fricii în același timp. Despre ce vorbești, Dima? A răspuns o voce cunoscută de departe. Ai băut prea mult ieri. De ce ești atât de obraznic? Soția mea a luat copilul și a plecat. Nu o pot găsi. Unde este? Poți să-i dai de urmă? A strigat Dima, fără să se calmeze. Bine, o secundă. Acum verificăm. A răspuns cu reluctanță interlocutorul de la celălalt capăt al liniei și a închis imediat. După câteva minute, Yuri a sunat înapoi și i-a dat coordonatele locației ei. În acel moment, fața soțului înșelat s-a palidit, iar mâinile lui au început să tremure de tensiune. A ieșit din apartament, s-a urcat în mașină și a pornit spre adresa indicată. Ajungând, Dima a ieșit, a oprit motorul, a privit în tăcere pe fereastră și, ieșind pe ușă, a pășit spre intrare. Inima îi bătea atât de tare, încât părea că va exploda din piept. Bărbatul a așteptat acest moment, știa că este inevitabil. Era pregătit să se confrunte cu ea. Soția lui se afla la o prietenă, când a sunat la ușă. Deschizând ușa, a tresărit. Natalia nu știa ce să facă și cum să reacționeze. Oricât de mult s-a gândit la cum să evite această întâlnire, el tot a venit, pentru că știa că, dacă a venit, atunci totul s-a terminat. Ești o nenorocită, a început Dima, când ea a deschis ușa. Se uita la ea, iar în privirea lui era ceva rece și amenințător. Vocea lui era joasă, reținută, dar deja se simțea amenințarea. Nu poți pur și simplu să pleci. Nu poți. Nu mă poți opri. A răspuns ea, încercând să-și ascundă tremurul din voce. A făcut un pas înapoi, retrăgându-se în hol. Eu pot face totul. A întrerupt-o el. În vocea lui răsuna ură. Ți-am spus că voi face totul și vei fi a mea. Nu ai unde să te duci. Nu vei putea supraviețui fără mine, fără noi cu copilul. Nu poți pur și simplu să pleci, Natalia. Nu mă voi întoarce. Vocea ei tremura, dar în ea răsuna hotărârea. Nu mai pot suporta asta. M-ai distrus, dar nu voi mai permite să se repete. Ai ales un moment nepotrivit. Era la un pas de ea. Ochii lui ardeau, iar respirația îi devenise groaie. Soțul se uita la ea ca și cum ar fi vrut să-i smulgă sufletul. Dar în acel moment, pe scară s-a auzit zgomotul pașilor. Cineva urca de jos. Era prietena Nataliei, Eugenia, care ieșise pentru scurt timp la magazin. Văzând că situația scapă de sub control, a făcut un pas rapid înainte. Dima, hai să ne calmăm. Nu ne vom certa aici. Nu vrei să faci ceva de care să-ți pară rău mai târziu. Nu vrei să se întâmple ceva rău, nu-i așa? A stat pe loc, ca și cum s-ar fi lovit de un zid. Privirea lui grea și aspră s-a îmbâlânzit. Dar a fost de scurtă durată. Dima a simțit din nou cum furia îl copăleșește. Bărbatului îi devenea din ce în ce mai greu să se controleze. Pleacă, Eugenia, a murmurat el aproape printre dinți. Nu înțelegi ce mi-a făcut.
Dar eu înțeleg și nu mă voi mai întoarce. La revedere! A strigat Natalia și a trântit ușa între ei. Dima a dat cu piciorul în ușă, făcând-o să se deschidă cu un zgomot asurzitor. Soțul umilit a intrat ca un uragan, ochii îi ardeau de furie. Natalia a înghețat pe loc. Prietena a încercat să se interpună între ei, dar el, fără să-i acorde vreo atenție, a împins-o brutal deoparte. Pregătește-te, Natalia! A rostit el cu o voce joasă, amenințătoare, ca un tunet înainte de furtună. Imediat! Nu voi merge nicăieri. A răspuns ea, încercând să-și transmită vocea cu încredere, deși tremura ca o frunză. Nu ai dreptul să mă iei. Am dreptul. A râs el, dar râsul lui era înghețat, deloc vesel. Se pare că ai uitat cine este șeful aici. Nu am de gând să discut asta acum. Mișcă-te! Acum! Ea nu va merge. A intervenit Eugenia, stând în fața lui cu provocare. Nu ai dreptul să intri aici. Și mi-a dat ușa peste cap. Pleacă de aici, până nu am chemat poliția. Dar el nu avea de gând să asculte. Cu o mișcare bruscă, bărbatul a prins-o pe Natalia de mână atât de tare, încât ea a țipat, aproape căzând. Ivan, ieșind din cameră la zgomotele puternice, a început să plângă. Plânsul său isteric a străbătut aerul, adăugând și mai mult haos. Prietena a încercat să-l rețină pe Dima, dar el a dat-o deoparte, împinând-o atât de tare încât s-a lovit de perete. Nu îndrăzni! A început ea, dar el s-a întors, iar privirea lui era atât de rece încât s-a oprit. Încă un cuvânt și vei regreta că ai avut de-a face cu ea. A șoptit el. Stai și taci, dacă nu vrei probleme. Îl trăgea pe Natalia spre ușă, iar ea se opunea, implorându-le să o lase. Striga, dar totul era inutil. Dima era ca un posedat. Când ea a încercat să se prindă de tocul ușii, el pur și simplu i-a desfăcut degetele, ca și cum ar fi fost din vată. A prins copilul de guler, făcând-o pe Natalia să tacă de groază. Oprește-te! Îl vei speria! A strigat ea în lacrimi, încercând să-și protejeze copilul. Îl voi speria? Tu îl sperii, idiotă! Vocea lui suna ca o lovitură de bici. Cu prostiile tale! Crezi că îți voi permite să distrugi familia noastră? A coborât cu ei pe scări, a ieșit din bloc, a împins-o pe soție și pe copil în mașină, a trântit ușa, a ocolit mașina și s-a așezat pe scaunul șoferului. Natalia tremura din cap până în picioare, ținându-le pe fiul ei, care nu înceta să plângă. Privirea lui Dima era îndreptată înainte, ca unui prădător care își urmărește prada. A accelerat atât de brusc, încât i-a aruncat pe amândoi pe spătarul scaunelor. Unde ne duci? A întrebat ea, iar vocea i s-a rupt în plâns. Dima, oprește-te! Te rog, hai să vorbim! Taci! Vocea lui era atât de rece, încât ea s-a liniștit. Tu ai ales acest drum. Acum culegi roadele. S-a uitat pe fereastră, iar inima ei s-a strâns de frică. Gândurile îi treceau prin minte, una mai înfricoșătoare decât cealaltă. Era capabil de orice. Asta a înțeles de mult. Soțul tăcea, strângând din dinți, iar mâinile lui apăsau volanul, ca și cum acesta ar fi fost singurul lucru care îl ținea departe de explozie. Dima! A încercat să vorbească din nou, dar el a frânat brusc, iar mașina s-a oprit. Coboară! A aruncat el, fără să se uite la ea. Ce? Nu a înțeles ea. Coboară, zic. Vocea lui s-a ridicat, ochii i-au strălucit. Un zgârie nori se înălța măreț deasupra orașului nocturn, silueta lui neagră tăind strălucirea cerului înstelat. Soțul furios, ca un posedat, a practic împins-o pe Natalia și pe copil afară din mașină. Fața lui era tensionată, cu buzele strânse. Nu a rostit niciun cuvânt. Fata simțea cum aerul din jur părea să se încălzească. Fiecare mișcare a soțului ei era impregnată de tensiune și furie. A încercat să se opună. A implorat să se oprească, dar el doar arunca fraze scurte. Fiecare cuvânt cădea pe umerii ei ca o piatră. Vei înțelege totul, Natalia. Vei înțelege totul. Iar până atunci, pur și simplu mergi. A spus el cu un astfel de frig, încât a devenit înfricoșător chiar și să respire. Ajungând pe acoperiș, Natalia a înghețat. Vântul nocturn îi bătea în față, îi flutura părul, iar din înălțime îi dădea amețeală. Dima părea calm, aproape înfricoșător de împăcat, dar în ochii lui ardea ceva sălbatic. A închis în urma lor ușa metalică masivă, a încuietat-o. Natalia se strângea de fiul ei, simțind cum degetele lui mici se agățau de umărul ei. Stai acolo, a ordonat Dima,
dând din cap spre marginea acoperișului. Ce? Nu a răsuflat ea de groază, retrăgându-se. Dima, ai înnebunit. Putem vorbi, îți voi explica totul, dar nu așa. Te rog. Stai pe margine. A strigat el atât de tare, încât ecoul s-a reflectat de pereții de beton. Fața lui era distorsionată de furie. Ajunge cu minciunile. Știi ce vreau. Fata speriată își muta cu greu picioarele, apropiindu-se de margine. Vântul s-a intensificat, iar fiecare pas îi provoca tremur în genunchi. Inima îi bătea atât de tare, încât părea că, mai puțin, va ieși din piept. Ia-le pe Ivan. Ține-le în fața ta. Dima s-a apropiat încet, vocea lui devenind periculos de bâlândă, de parcă își pierduse ultimele resturi de rațiune. Ea și-a strâns fiul mai tare, simțind cum băiatul suspina ușor în brațele ei. Privirea ei a alunecat în jos, la luminile mașinilor de pe stradă, care păreau nerealist de îndepărtate. Spune-mi adevărul, Natalia, a spus Dima, apropiindu-se. Al cui este acest copil? Dima, este al tău. A răsuflat ea, vocea tremurând, buzele abia ascultând. Este fiul tău, te rog, știi asta. Nu mă minți. A pășit înainte, iar acum erau atât de aproape, încât ea putea simți mirosul parfumului său, amestecat cu ceva metalic și periculos. Vreau să aud adevărul. Dacă nu îmi spui acum, al cui este acest copil, eu. Nu a terminat, dar sensul cuvintelor lui era evident. Natalia a țipat când el a prins-o brutal de umăr, ținând-o cu o mână, ca să nu se clatine. Băiatul a strigat speriat, iar mama lui se zbătea între dorința de a-și proteja fiul și frica panicată de soț. Dima, este fiul tău. Trebuie să-mi crezi. Te rog, jur că este adevărat. Plângea. Cuvintele curgeau ca un flux, ca o rugăciune. Știi că nu aș fi făcut niciodată așa ceva. Jurământul tău nu valorează nimic. Ochii lui au strălucit atât de tare, încât Natalia s-a retras. Dovedește-mi, sau voi face ceea ce trebuie. A pășit și mai aproape, iar mâinile lui erau ca niște menghine. Fata suspina, tremura, cuvintele îi rămâneau blocate în gât, ca un ghem spinos. Își dădea seama că acum de la ea se cerea imposibilul, să-l convingă pe omul care a pierdut de mult capacitatea de a crede. Îți este frică, Natalia? A întrebat el deodată. Vocea lui devenise mai tăcută, aproape bâlândă. Vezi cât de sus? O singură mișcare. A arătat în jos spre prăpastie. Te rog, nu. A șoptit ea aproape fără sunet. Atunci spune-mi adevărul. Vocea lui era înșelător de bâlândă. Ea a tăcut, iar apoi totuși a șoptit. Ne vei omor? Dima a râs scurt și uscat. Depinde de tine, draga mea, a spus el. Și în acel moment, fata a înțeles că nu mai avea ieșire. A închis încet ochii, ținându-le pe fiul ei, care acum tăcea, de parcă înțelegea toată groaza situației. Stăteau pe marginea prăpastiei. Mama își strângea disperată copilul la piept. Fiecare mișcare a ei provoca tremur. Pe corp îi curgea un sudor rece. Natalia nu mai vedea luminile mașinilor care pâlpâiau departe în jos. Privirea ei era fixată pe soț, al cărui chip părea străin, deformat de furie și de o anumită bucurie dureroasă. Plângea, lacrimile îi curgeau pe obraz, dar el părea că nu observă. Spune-mi, Natalia. Vocea lui era aspră și exigentă, sfâșiind liniștea nopții. Al cui este acest copil? Te bați joc de mine? Al tău, Dima, al tău. A răsuflat ea, dar cuvintele se transformau într-un șoaptă răgușită. Te rog, hai să plecăm de aici. Asta nu este locul pentru o discuție. Știi că înțelegi. Taci. A ridicat mâna, de parcă ar fi putut să o lovească, dar s-a oprit. Minți. Mereu minți. Crezi că sunt prost? Crezi că voi crede după această hârtie? Este o greșeală. O greșeală. Natalia a suspinat, neputând să-și stăpânească plânsul. Îți voi explica totul. Doar stai departe de mine. Dar el nu se retrăgea. Se părea că obsesia lui creștea cu fiecare lacrimă a ei. Vântul se intensificase, iar pe acoperiș se auzeau fragmente de sunete. Strigătele oamenilor, zgomotul sirenelor de departe. Jos se adunase deja o mulțime. Stăteau, cu capul ridicat, arătând în sus. Unii filmau ceea ce se întâmpla cu telefoanele. O mână se întindea spre mobil, pentru a chema poliția. Uită-te la ei, Natalia, a spus bărbatul cu o voce răgușită, dând din cap în jos.
Cred că vei sări acum. Sunt sigur că te oblig să o faci. Dar nu este adevărat, nu-i așa? Tu ai decis totul singură. Singură te-ai împins în colț. A strigat ea, neputând să mai suporte, strângându-le pe copil, care a început din nou să plângă tare. Te rog, Dima, te implor, destul. Este copilul nostru, fiul tău. Dovedește-mi! A strigat el din nou, apropiindu-se. Dă-mi măcar o dovadă că este al meu, în afară de cuvintele tale. Nu ești capabilă să spui adevărul, pentru că ești mincinoasă. Vândută! Taci! A strigat Natalia brusc. Vocea ei străpungea aerul. Ești nebun! Uită-te la tine! Ce faci? Este fiul tău! Al tău! Înțelegi? Cumpo! Curajul ei, trezit brusc în mijlocul panicii, l-a șocat. Dima a înghețat pentru o clipă. Ochii lui s-au micșorat, dar apoi a făcut un pas mai aproape, iar inima ei a căzut din nou în călcâie. Nu îndrăzni să-mi vorbești așa, a spus el rece. Nu ai dreptul. Între timp, în jos s-au auzit sunete de sirene, poliția a ajuns la clădire. Oamenii arătau în sus, cineva striga: sunt pe acoperiș. Vântul a adus la Natalia vocile salvatorilor care încercau să pătrundă înăuntru. Dima, ascultă-mă. Fata a încercat să vorbească mai calm, deși vocea îi tremura. Acolo jos este poliția. Ei vin spre tine. Vrei să fii arestat? Nu vrei asta, nu-i așa? Ești un om bun. Nu ai vrut ca totul să ajungă aici. Hai să plecăm de aici. Totul poate fi reparat. Dar fața lui rămânea de piatră. Încerci să mă sperii? A întrebat el cu ironie. Poliția! Ce vor face? Nici măcar nu știu ce se întâmplă aici. Nu înțelegi. A șoptit ea, simțind cum lacrimile îi vin din nou în ochi. Asta a mers prea departe. Te rog, Dima, trezește-te. Dar el era orb și surd la rugăciunile ei. Natalia a realizat brusc că toată viața ei stătea acum pe o sfoară subțire. Vântul s-a intensificat, sirenele se apropiau, dar Dima continua să se apropie, ca un prădător care își vânează prada. Dintr-o dată, Dima a scos un pistol din spatele brâului. Ochii lui ardeau de nebunie, iar fața ei era distorsionată de o ură. Bărbatul respira greu, de parcă toată furia lui, acumulată de-a lungul anilor, ieșea la iveală. Natalia își strângea fiul, simțind cum băiatul suspina slab în pieptul ei. Degetele lui calde se agățau de puloverul ei, ca de singura sprijin. Jos s-a auzit sunetul unui megafon. Vocea negociatorului era fermă, dar calmă. Dima, hai să vorbim. Trebuie să rezolvăm totul pașnic. Nimeni nu trebuie să sufere. Pașnic, a strigat el, râzând. Glumești? Oamenii aceștia de jos, voi toți credeți că sunt idiot? Credeți că nu văd că vreți să mă înșelați? Vocea lui era plină de furie. Agita pistolul, îndreptându-le amenințător fie spre Natalia, fie spre golul unde pereții acoperișului se retrăgeau. Dima, a șoptit ea, încercând să-i capteze privirea. Te rog, lasă arma jos. Avem un fiu, nu vrei să-i faci rău? Taci, a strigat el brusc, făcând un gest cu mâna. Crezi că te cred? Chiar și aici încerci să mă manipulezi. Respirația ei se accelerase, dar a strâns toate forțele pentru a continua. Dima, nu manipulez. Uită-te la el. Este copilul tău. Din cauza lui trebuie să ne oprim. Dima s-a oprit. Privirea lui s-a îndreptat spre băiat. Pentru o clipă, în ochii lui a apărut o umbră de îndoială, dar apoi fața lui s-a întărit din nou. Nu! A strigat el. Toți mințiți! În acel moment, ușa de pe acoperiș s-a deschis, iar un angajat al serviciului de urgență a apărut, echipat complet. Dima s-a întors imediat, ridicând arma. Nu te apropia! A strigat el. Am spus, nu te apropia, sau trag. Angajatul s-a oprit, ridicând mâinile. Nu ne vom apropia, Dima, dar trebuie să ne asculți. Nimeni nu vrea ca cineva să sufere aici. Pleacă! Continua să strige Dima, țintind direct spre bărbat. Jos a început agitația. Salvatorii desfăceau trambuline, întindeau cabluri. Oamenii din mulțime înghețaseră de tensiune, cineva își închidea ochii, neputând să privească ce se întâmplă. Natalia a văzut cum soțul ei tremura. Mâna lui cu pistolul se zguduia ușor, fața ei era umedă și palidă. Acesta era momentul în care orice scânteie putea aprinde butoiul cu pulbere. Ne vei omor? A întrebat ea brusc, privindu-le direct în ochi.
Vocea ei era liniștită, dar fermă. Dima s-a uitat la ea cu o evidentă confuzie. Ce ai spus? Ne vei omor? Chiar vrei asta? Nu a răspuns. Degetele lui se strânseseră pe mânerul armei. Atunci fă-o, a șoptit Natalia, stând chiar pe margine. Dacă aceasta este singura ieșire, atunci fă-o. Dima a înghețat. Cuvintele ei, spuse atât de calm, păreau să-i taie furia. Nu și-a îndepărtat privirea de la el, iar copilul, parcă simțind hotărârea ei, a tăcut. În acel moment, negociatorul de jos a început din nou să vorbească. Dima, am reușit să ajungem la voi. Putem vorbi? Totul se va termina bine. Lasă-i să plece și te vom ajuta. Ne veți ajuta. Dima a râs. Râsul acesta era gol, aproape nebun. Nimeni nu mă va ajuta. Dar ceva în tonul lui s-a schimbat. A slăbit strânsoarea pe pistol. Era barelai perceptibil, dar Natalia a simțit o șansă. Deodată, o rafală puternică de vânt a adus sunetul unui click. Undeva în spate, un cablu a fost activat. Dima nu a avut timp să se întoarcă, că un angajat al forțelor speciale a ieșit din spatele unei acoperiri, rapid și precis, smulgând pistolul din mâinile lui. La pământ! A sunat comanda, iar infractorul a fost imobilizat în câteva secunde. Striga ceva neclar, se opunea, dar deja era ținut la pământ. Fata nu a putut să-și stăpânească lacrimile. Picioarele i s-au îndoit, s-a lăsat în genunchi, strângându-le pe Ivan la piept. Un salvator a alergat spre ei și i-a dus cu grijă de la margine. Jos s-au auzit aplauze, oamenii strigau, salutând finalizarea cu succes a operațiunii. Dar Natalia nu auzea nimic din toate acestea. Pur și simplu își ținea fiul de mână, simțind cum inima ei își revine treptat la ritmul normal. Sirenele medicale străbăteau zgomotul mulțimii. Răniții au fost cu grijă urcați în ambulanță și li s-a dat câte o cană de cacao caldă. Copilul suspina ușor, agățându-se de mâna mamei. Ea, epuizată, părea că a pierdut legătura cu realitatea. Privirea ei era goală, sticlă, de parcă încă stătea pe acel acoperiș, simțind sub picioare golul înfricoșător. Totul este bine. Sunteți în siguranță, a spus unul dintre salvatori, acoperind-o cu o pătură caldă. Mulțumesc, a șoptit ea, dar vocea i s-a rupt, iar cuvintele s-au topit în aer. Între timp, de cealaltă parte a clădirii se desfășura o altă scenă. Dima, legat cu cătușe, a fost bruscat în mașina de poliție. Se zbătea, strigând blesteme și amenințări incoerente. Fața lui era distorsionată de ură, iar ochii îi alergau ca ai unei fiare prinse. În ei nu mai era încredere, ci doar panică. Nu înțelegeți, striga el, încercând să se zbată, este o greșeală. Toți mint. Acesta este copilul meu, al meu. Ofițerul care îl ținea de umăr a spus scurt. Vei spune totul investigatorului. Când mașina de poliție a dispărut din vedere, tensiunea din piață a început să scadă. Oamenii se împrăștiau, discutând despre cele întâmplate, dar pentru Natalia nu mai conta. Ea deja stătea în ambulanță, mâinile îi tremurau, deși îl ținea pe fiul ei atât de tare, încât degetele îi deveniseră albe. Ești o femeie foarte curajoasă, a spus liniștit paramedicul, aplecându-se să-i măsoare tensiunea. Ea doar a dat din cap, privirea ei rămânea pierdută. Voiam doar să supraviețuiesc, a spus ea, în sfârșit, uitându-se la Ivan, obrașele lui erau umede de lacrimi, dar se liniștise deja, îmbrățișând un iepuraș de pluș pe care cineva reușise să îl pună în brațe. Asta este cel mai important, a fost de acord paramedicul. La clinică, medicii au întâmpinat rapid pe Natalia și pe copil. Diagnosticul era evident, epuizare nervoasă severă, dar fizic amândoi nu au suferit. I s-a propus să rămână peste noapte sub observație, dar ea a dat doar din cap. Vreau acasă. Doar acasă, a șoptit ea. Iar poliția a început deja procesul de încadrare a lui Dima acuzații grave, inclusiv amenințarea cu moartea, rezistența față de ofițerii de poliție și deținerea ilegală de arme, îi amenințau ani lungi de închisoare. Striga, cerând un avocat, dar nimeni nu mai asculta strigătele lui. Ancheta decurgea lent. Dima, acum nu mai furios, ci deprimat, era ținut într-o celulă de izolare, unde, conform spuselor gardienilor, își murmura singur sau se uita prost la perete. Furia lui nebună, care îi otrăvea viața Nataliei și copilului, s-a stins, lăsând în locul ei un gol și o anumită supunere dureroasă. Primele semne de alarmă au fost documentele medicale solicitate de procuratură. S-a descoperit că încă din adolescență, Dima era monitorizat de psihiatri. Diagnosticul suna înfricoșător:
psihoză maniaco-depresivă, stări psihotice episodice. Dar părinții lui, ascunzând adevărul, susțineau că acestea erau doar crize adolescentine, care, așa cum credeau ei, vor trece de la sine. Ancheta, răsfoind cărțile galbene din arhive, părea din ce în ce mai neîncrezătoare. Cum ați putut să ascundeți asta? A întrebat el pe mama lui Dima, când aceasta a venit la interogatoriu. Femeia părea pierdută. Ochii ei se mișcau, ca ai unei persoane prinsă într-o capcană. Nu am vrut, a început ea, dar s-a oprit imediat. Speram că totul va fi bine. Era un băiat atât de deștept. Învăța, citea. Întotdeauna avea ambiții. Credeam că se va descurca. Ancheta a hârșit. S-a descurcat, a spus el rece. Știați că fără tratament asta se poate termina cu o tragedie? Femeia s-a strâns, ca și cum ar fi primit o lovitură. Nu am vrut să-l stigmatizăm, a șoptit ea. Nu am vrut să fie considerat nebun. Mai târziu, Ancheta a venit la Natalia. Expresia lui era serioasă, chiar puțin posomorâtă. Natalia Sergivna, am vrut să discut cu dumneavoastră despre un lucru. Poate că va fi greu să auziți asta. Ea și-a ridicat privirea spre el. Ce altceva? Vocea ei tremura. Ancheta i-a povestit despre documente, despre cum întreaga viață a soțului ei a fost construită pe o pânză subțire de minciuni și tăceri, despre cum părinții lui, rușinați de diagnosticul fiului, au refuzat un tratament adecvat, sperând că el va putea trăi ca toți ceilalți. Vroiau ce era mai bun pentru el, a încheiat el. Dar asta s-a întors împotriva voastră. Natalia și-a acoperit fața cu mâinile. Voia să strige, dar sunetele i s-au blocat în gât. Tot ce știa despre soțul ei părea acum o iluzie. Acum? A șoptit ea. Acum va fi judecat, a răspuns Ancheta. Dar țineți cont, starea lui ar putea fi un motiv pentru a fi trimis într-o instituție specializată. Adică ar putea fi declarat nebun? A întrebat ea. Ancheta a dat din cap. Este foarte posibil, dar și de acolo nu va mai putea să vă facă rău. Aceste cuvinte au adus doar o ușoară ușurare. Soțul încă mai rămânea în viața ei, măcar sub forma unui fantomă din trecut, de care nu putea pur și simplu să scape. În aceeași zi, Natalia a sunat părinții ei, dar în loc de sprijin a primit doar tăcere rece. Am spus că divorțul nu este o soluție, a spus mama ei. Dacă ai fi rămas cu el, nimic din toate acestea nu s-ar fi întâmplat. Nimic din toate acestea. Natalia a simțit cum furia fierbe în pieptul ei. Înțelegeți că el aproape că ne-a omorât? Tu ești de vină, a răspuns o voce rece a tatălui. Știai că are izbucniri. De ce l-ai provocat? După acest apel, a stat mult timp în tăcere, simțind cum lumea din jurul ei se strânge în mod convulsiv. Dar în adâncul sufletului știa că are pentru ce să lupte. Pentru ea. Pentru fiul ei. Pentru a nu mai fi niciodată prizoniera greșelilor și neîmplinirilor altora. Procesul de divorț a devenit pentru Natalia o nouă încercare, dar de data aceasta se simțea mai puternică. Dima, care nu cu mult timp în urmă era soțul ei tiranic, devenise acum un condamnat, acuzat de o întreagă serie de crime. Acest statut nu-i mai lăsa nicio șansă de a influența rezultatul cazului. Fata a angajat un avocat, o femeie încrezătoare, cu o privire pătrunzătoare și un costum de afaceri. Irina Borisovna, care părea că prin simpla ei prezență inspira încredere. Veți putea obține nu doar divorțul, ci și o întreținere decentă, îi spunea ea, desfăcând în fața Nataliei documentele. O casă, o mașină, pensie alimentară, tot ce este prevăzut de lege. Fostul soț nu va mai putea să vă interzică nimic sau să vă ia ceva. Ea, stând în fața ei în birou, strângea în mâini o cană cu ceai rece, temându-se să creadă că această luptă se va termina cu adevărat. Dar cum să dovedesc că am dreptul la o parte din bunuri? El a spus întotdeauna că totul este pe numele lui. Irina a zâmbit. El a spus asta pentru ca tu să te simți neputincioasă. Dar avocații lucrează cu faptele, nu cu manevrele lui. Ai un copil, iar asta îți dă deja dreptul să ceri justiție. A durat câteva luni. Dima, prin avocații săi, a încercat să strice fiecare cerere. Părinții lui au intervenit la ședințe, acuzându-o pe nuroră de lăcomie și dorința de a distruge familia. Ea l-a stricat pe fiul nostru. Striga mama lui la una dintre audieri. Dacă ar fi fost o soție bună, totul ar fi fost diferit. Ea a suportat în tăcere aceste atacuri, deși în interior totul fierbea. A încercat să nu reacționeze, urmând sfaturile Irinei Borisovna. Cu cât vei părea mai calmă, cu atât mai repede instanța va vedea cine este victima și cine este agresorul. O amintea ea înainte de fiecare ședință.
Și iată că a venit ziua în care judecătorul a citit decizia. Natalia a obținut nu doar mult așteptatul divorț, ci și dreptul la apartament, jumătate din bunurile comune și pensie alimentară pentru întreținerea fiului. Fata a ieșit din sala de judecată cu un sentiment de ușurare nemai văzută. Voia să strige de bucurie, dar în loc de asta a zâmbit pentru prima dată după mult timp cu adevărat. Afară o aștepta prietena ei medic, Eugenia, care o ajutase să înceapă acest drum. Ei bine, libertate? A întrebat ea, întinzând un buchet de margarete simple. Natalia a îmbrățișat-o, simțind cum lacrimile îi curg pe obraz. Libertate! A răspuns ea, pronunțând pentru prima dată acest cuvânt fără frică. Acum avea ocazia să o ia de la capăt. S-a angajat la un loc de muncă pe care i l-a oferit una dintre cunoscuțele prietenei. Ivan a început grădinița, iar apartamentul, care înainte îi se părea o cușcă de aur, acum devenise un cuib confortabil. La sfatul Eugeniei, Natalia a decis să consulte un psiholog. Cabinetul s-a dovedit a fi confortabil, plin de lumină caldă și miros de vanilie. Doctorița Vera Sergivna, o femeie cu ochi bâlânși și o voce care ar putea liniști chiar și o furtună, o asculta cu atenție. Trebuie să-ți acorzi timp, îi spunea ea, apropiind un pahar cu apă de Natalia. Ai trecut prin iad. Este normal să te simți confuză. Dar cel mai important este că ai făcut deja primul pas. Uneori mi se pare că nu voi putea niciodată să trăiesc ca înainte, a recunoscut fata, ștergându-și lacrimile. Mă tem de oameni. Chiar și în magazin îmi este greu să vorbesc cu casiera. Mi se pare că toți din jur știu prin ce am trecut și mă privesc cu milă. Vera Sergivna a dat din cap. Este un sindrom post-traumatic. Acesta se va diminua treptat, dar trebuie să lucrezi la asta. Te voi ajuta, dar trebuie să fii și tu pregătită pentru asta. În fiecare săptămână, Natalia venea la consultație. Discutau despre temerile ei, îi restabileau încrederea. În același timp, s-a înscris la yoga, unde pentru prima dată după mult timp a simțit cum tensiunea din corp dispare treptat. Începea să se simtă mai calmă, mai încrezătoare. Dar cel mai greu obstacol, relația cu oamenii, rămânea insurmontabil. Natalia se temea să-și facă noi cunoștințe. Era convinsă că fiecare bărbat care îi ieșea în cale va fi la fel ca fostul soț, crud, despotic și imprevizibil. Chiar și întâlnirile prietenești cu colegii erau dificile pentru ea. Singura sursă de bucurie pentru Natalia era fiul ei. Îi oferea tot ce putea. Se plimba cu el în parc, îi citea povești la culcare, îl învăța să deseneze. Odată, el a adus de la grădiniță un desen în care ei doi se țineau de mână. Mamă, suntem noi. Vom fi mereu împreună, nu-i așa? A întrebat el, uitându-se în ochii ei. Natalia l-a îmbrățișat, simțind cum gheața din pieptul ei se topește. Mereu, dragul meu. Ne vom descurca. Ne vom descurca cu siguranță. Suntem împreună.